susurul cristalin al apei de izvor, care îți alina orice durere, a făcut la finalul secolului al XIX-lea din Slănic, Moldova, cea mai populară stațiune balneară din țară. Una de lux, pe drept cuvânt, perla Moldovei. Un loc în care doar cei cu dare de mână își permiteau un concediu. Și totuși, cum arată în 2023 perla Moldovei și ce poți face dacă ajungi acolo? Perioada de aur a acestei stațiuni a fost între anii 1880-1940, când stațiunea Slănic Moldova a devenit una dintre stațiunile de vârf din România și unde erau prezentate spectacole cinematografice. Stațiunea era foarte vizitată și destul de aglomerată în perioada respectivă, având în vedere că era deschisă publicului doar pentru 4 luni pe an. Unele lucruri par să fi rămas neschimbate, iar asta este un lucru bun. De cum intri în cândva stațiunea de interes național, te întâmpină imaginea naturii și a munților înverziți, indiferent de anotimp, și un aer proaspăt parcă ocolit de orice sursă de poluare. Stațiunea Slănic Moldova este renumită pentru izvoarele sale de apă carbonatate, biocarbonatate, ușor sulfuroase, clorate, sodice, hipertonice, hipotonice și oligominerale. Izvoare descoperite încă din anul 1801. În 1852 s-au efectuat primele teste chimice, iar în 1887 au apărut primele instalații balneare. Orașul se află în partea de sud-vest a județului, la limita cu județul Covasna, în bazinul râului Slănic, la poalele munților Nemira din Carpații Orientali, la o altitudine de circa 530 de metri, într-o vale înconjurată de păduri de fagi și brazi. Imediat cum ajungi în stațiune, vei fi cucerit de clădirile construite în perioada interbelică. Cazinoul, amplasat în parcul central, domină parcul atât prin mărime cât și prin arhitectură. Cazinoul Regal din Slănic Moldova, locul în care cele mai importante personalități se întâlneau seara atunci când ajungeau în stațiune, a fost restaurat undeva în anii 1986, dar după anii 90, în perioada de privatizare, a trecut în proprietate privată, servind pentru o perioadă ca restaurant, dar fără prea mare succes. Când privești imaginea în ansamblu acestei stațiuni, parcă nu e de mirare că acesta era locul preferat de vacanță al lui Ile Caragiale. Plimbându-te prin partea centrală a stațiunii, dai de adevărată oază de verdeață, cu alei ornate cu flori, brazi și fântâni arteziene. Parcul central, fiind și el alături de casino, o moștenire din perioada interbelică. Parcul este liniștit, curat, iar turiștii sunt civilizați. În centrul parcului se găsește un foișor, unde în serile călduroase de vară se țin concerte. Iar dacă ai noroc, așa cum am avut și noi când am filmat acest material, poți asculta chiar fanfara cântând. În scrierile istorice despre Slănic Moldova, se menționează că această fanfară începea să cânte la ora 6 dimineața, iar turiștii și pacienții care aveau programul de cură stabilit se deplasau spre izvoare într-un ritm vioi și înviorarea de dimineață se făcea pe muzică pe de-o parte și cu un pahar de apă minerală din cel prescris de medicul curant. În parc există o biserică și o zonă special amenajată pentru copii. Parcul este îngrijit și modern, iar felinarele de la lăsarea serii luminează plăcut întregul parc. Toată zona aceasta este ideală pentru a te relaxa și a-ți petrece timpul într-un mod plăcut, departe de gălăgia și aglomerația urbană, care parcă uneori reușește să te sufoce. Stai. Înainte să continuăm, te-aș ruga să apeși butonul de like și pe cel de subscribe, ca acest videoclip să fie recomandat câtor mai multe persoane. Poți admira privește aceste stațiuni de la înălțime și chiar dacă ea nu se află la o altitudine atât de mare, priveliștea reușește să stai respirația pentru câteva secunde. Adevărul că, indiferent de sezon, peisajele pe care le oferă această stațiune sunt de poveste și exact ca în poveștile de altă dată. Înainte de aleia izvorilor, putem alege traseul celor 300 de trepte. Un traseu interesant și ușor de parcurs pentru cei pasionați de drumeții prin pădure. Traseul pornește din zona izvorilor, urcă prin pădure și coboară într-o zonă de camping. La coborâre se ajunge în șosea, astfel încât e nevoie să vii câteva sute de metri pe șosea. Dar pentru aceia dintre voi care vor doar să se plimbe, există alea izvoarelor. Și cum altfel să te odihnești la munte dacă nu activ? Pe strada principală Nicolae Bălcescu, după ce treci de parc, vei găsi pe partea stângă câteva trepte ce coboară către o esplanadă.
Traseul izvoarelor durează în jur de 40 de minute, însă sunt 40 de minute relaxante, umbrite de brazi și foioase, răcorite de stânci și apa rece a izvoarelor, dar și a râului Slănic, ce trece când în stânga, când în dreapta ta. Noi am ales să trecem prin zona izvoarelor, care, chiar dacă vremea era una ușor ploioasă, nu împiedica turiștii să se plimbe prin aceste zone și să-și ia apă în bidoane pentru acasă. Înainte să continuăm, vreau să vă amintesc că am activat funcția de membri ai canalului și dacă cumva vreți să ne susțineți munca, vă recomand să luați cea mai mică opțiune din cele 3 disponibile. Și totuși, de ce consideră lumea că apa Slănicului este apa minune? De-a lungul timpului, calitățile apelor minerale descoperite aici au fost confirmate prin medaliile obținute la expozițiile internaționale de la Paris, Viena, Frankfurt sau pe Maine. Specialiștii le-au comparat cu apele minerale de la Carlo Vivari, Vichy sau Eleban. Slănic Moldova asigură tratament pentru tulburări digestive, boli hepatobiliare, boli metabolice și nutriționale, dar și boli ale rinichiului și urinare. Cura externă cu ape minerale de la Slănic Moldova ajută la tratamentul bolilor reumatismale, degenerative, al celor cardiovasculare și respiratorii, tratamentul bolilor endocrine, al bolilor ginecologice, dar și a altor boli. Pentru cura internă cu apă minerală, adică cea pe care o poți consuma, se recomandă izvoarele numărul 1, numărul 8 și 8 bis și izvoarele numărul 1 bis, numărul 3 și numărul 10. Adică nu ar trebui să beți apă de la oricare din ele, pentru că în loc să vă tratați de boli, s-ar putea să vă treziți cu altele noi. Mergând pe aleea izvoarelor, veți putea observa și o păstrăvărie, unde dacă ți se face foame, vei putea gusta din peștele faimos al stațiunii, păstrăvul. Probabil unul dintre obiectivele acestei alei este sonda numărul 2, sondă care, datorită conținutului de sulf pe care apa îl poartă, se poate aprinde, luând numere de izvorul care arde. Chiar dacă alea izvoarelor se termină în acest punct, poți să-ți continui drumul prin stațiune până la terasa Cascada, pentru a admira peisajele și a te bucura de aerul proaspăt. După atâta plimbare, s-ar putea să ți se facă și foame și atunci e bine să știi că Slănicul oferă suficiente locuri în care poți lua masa, printre cele mai recomandate fiind terasa Cascada, loc în care a cântat în ultima perioadă a vieții și Nelu Ploieșteanu, păstrăvăria despre care v-am povestit, dar și crama domnească aflată fix în spatele cazinoului. În cazul în care ajungeți aici în timpul iernii, nu trebuie să vă faceți griji că nu aveți ce face. Aici regăsim pârtea de schine Mira, pârtie ce nu se compară cu cea din Alpii austrieci, dacă cumva vă puneați această problemă, dar care poate fi un mijloc bun de relaxare și distracție pentru cei pasionați. Cazări sunt din plin, așa că nu trebuie să vă faceți griji. Aveți de unde alege, pentru toate gusturile și toate buzunarele. Probabil cele mai bune condiții le veți regăsi la Hotel Perla, în timp ce Hotel Venus vă oferă cea mai bună priveliște asupra stațiunii, aflându-se în cel mai înalt punct al Perlei Moldovei. Totuși, e bine de știut că stațiunea este plină până la refuz în perioada sărbătorilor de iarnă. Mulți turiști moldoveni venind aici să sărbătorească atât Crăciunul pe nou și pe vechi, cât și Revelionul pe nou și cel pe vechi. Acum nu o să vă spun că Perla Moldovei strălucește pe toate părțile, pentru că mai există locuri precum fosta cantina a taberei, unde veneau cu ani în urmă toate personalitățile ce ajungeau la Slănic să ia masa. Nici fostul complex turistic Cerdac nu mai are strălucirea de altă dată, fiind doar o umbră ce stă să cadă a celui mai modern complex de cazare cu apartamente ce exista la vremea când acesta a fost deschis. Stațiunea Slănic Moldova, supranumită Perla Moldovei, pe lângă micile aspecte asupra cărora se pot aduce îmbunătățiri, este una în care merită să-ți petreci un weekend pentru a te relaxa și pentru a respira un aer proaspăt, pe care, cu siguranță, mulți dintre noi ducem lipsa. În drumul de întoarcere spre casă, că vrei sau că nu, vei trece și prin Târgu Ocna, unde, dacă tot ajungi, este păcat să nu vezi și mănăstirea Măgura Ocnei. Mănăstirea impresionează atât prin frumusețea ei, dar și prin drumul șerpuit prin pădure și poziția ce parcă veghează asupra văii Trotușului. Tot aici, în Târgu Ocna, puteți merge în mina de sare a orașului, unde, pe lângă proprietățile curative ale sării, vei regăsi în inima orașului de sare singura biserică din Europa, construită integral din sare și amplasată la adâncimea de 200 de metri. Dar pentru că episodul nostru a ajuns la final, dacă ți-a plăcut, te-aș ruga să-i dai un mare like și un subscribe la canal, iar până data viitoare, stay safe!